Mă, frate! Trag de unul, trag de altul și cu vremea asta nu pot să o schimb. Pe voi mai vă conving, dar pe vreme... Da, mă, filmul trebuie să se numească Trag de unul, trag de altul. Haide mă, arunci? Încă o dată. Hai încă. Hai. Hai aruncă-te. Ia mă cu el. Da. Și fiind toți trei, așa. Am fugit la magazin să luăm și niște wedges și niște suculeți. Ceapă wedges. Ceapă wedges, stai că ne dă mașina peste noi cu... Hai pe trotuar, da, că... Câțuleanu? Ideea e că trebuie să purtăm astea. Măscuțele. Cred că s-aude, da, ne facem ninja. Cred că s-aude vântul, ești nebun? Da. Aude vântul! 20 de jet. Aha! Luați exemplu, luați exemplu! Hai să vedem ce și cum. Mafia să moară Giulian. Nu mă recunoașteți. Intrăm în operație. Hai mă, ce frumos. Băi, ia-ți mă. Cartofi. Cartofi. Wedges. Uite aici wedges. Gata, tăiați. Păi da, de-aia, congelați. De-aia nu coaje, mă. Hai să nu luăm. Vreți voi wedges neapărat? Așa vrea Cristian Dior. Pe urmă iar nu mai mănâncă, iar face figuri 3 ore. Buni, știi care sunt? Și aici. Uite, cred că... Scrie pe ei skin on fries. Uite, mă, cred că ăștia sunt, bă. Păi de ăștia. Luăm de ăștia? Chunky Monkey? Hă? Wedges, tată, wedges. Îi testăm? Păi eram în Germania, când am fost să muncesc în Germania. Păi ce? Tăiam și vei gustam în salam. Pe ce vorbești? Ai găsit, mă? Aaaa. Haide, mă, sunt congelați? Da, mă, Două, dracu, de așa. Păi eu știu, dă că nu faci treaba. Da, și eu îți mă două pungi pe eu, nu vreau să mănânc cartofi. Am mâncat două cosițe de-alea, mai beau două beri și aia e. Asta e așa de cameră. Două beri, că e. Aplicațiune. Any on the right. Sprite.
Ce caut? Unde vine găsită? Aici. A, e tata. Gata? Da, mai e. Velo, velo. Uite. Nu pune bere. Măscuță. Ca să cumperi o punguță, ai nevoie de măscuță. Nu știu dacă se poartă masca așa sau nu se poartă așa. Ideea e că dacă o dau jos am o putere de aia cu ochii și mie că distrug tot de aici. Uite, era să-i duc stâlpul ăsta în cazi. Nu știu unde am filmat. Am filmat undeva. Game cool, make them look like cool. Always play cool, that's the biggest rule. Forget what they doing, keep on doing. Ușor așa, te întindem. Mie îmi place să merg. Păi nebun! Bună dimineața, bună dimineața. Ne resimțim. Dimineața. A trebuit să cumpărăm o perie de aia. Bună dimineața. Bună dimineața! Bună dimineața, bună dimineața. Toată lumea e trează aici pe Masterchef. La grătar acolo s-a apucat iar de grătar. Hai repede. Strânge grătarul acolo. Nu mai facem grătar, ajunge. Hai și pe sus să vedem ce se întâmplă. Toată lumea se resimte. Fetele pregătesc halimos. Mai departe. Partea a doua. Ce faci, mă? Stau aici, Unde-i tactul? la baie. La baie? Băi, fraților, avem o urgență. E urgență mare. Unde e, mă? Am făcut și noi căcuța. S-auzea mașina. Brr, brr. Mică, mică, ține-i mică. Ia tetina. Ia zi, tata. Îți place pe aici? Pe Italia, Da. Marfă, hă? Bă, dar noi n-am știut, bă, că dacă știam aseară și am un oraș. Aha. Da, așa. Ia vezi, a luat-o? Hai că se sunește, nu? Nu. Aer. Altceva bosul, aer de munte. A început ploaia, mă, să moară Ce musa. frumos era ei așa și în orașul unde satul unde stăpânată ne adora. Numai voi și mulți. Bunică ta, știu. Mai merge Da, la da, eu cafea? stop acolo. Eric, unde mergi? De toată Anglia.